Auziți cum zic eu. Joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Bună ziua, meu bun! Bun venit la Totul despre zmeu. Astăzi voi vorbi despre coadă. Coada este foarte importantă la un zmeu, deoarece îi dă echilibru, îi dă stabilitate. Nu se poate fără coadă. Mă refer la acest zmeu, că sunt și zmeuri fără coadă, dar nu lucrează și nu face cercuri, nu face picaj și nu execută ceea ce execută aceste zmeuri. Vă văd tot cum cei care construiesc zmeuri pun la coadă floricele, pun bețe, pune scoci, floricele și toate astea. Nu se pune nimica pe coadă. Dacă vrei ca să joace bine, nu trebuie să aibă nimic pe coadă. Așa rămâne în aer și trebuie să el că e frumos, atâta tot. Dacă, de exemplu, zmeul face un cerc și coada la fel trebuie să facă un cerc. Dar dacă sunt acele floricele, bate vântul și deranjează zmeul, nu mai îi strică direcția. Deci, din partea mea, e o foarte mare greșeală și nu trebuie să facem așa ceva. Mulți mă întreabă din ce fac coada. Există la mercerie foarte multe produse, fără să te chinui să faci tu coada din ceva. Normal să face dintr-o pânză foarte, foarte subțire și foarte moale. Dar te duci la mercerie și găsești acolo pamblică, bandă lipsată și îți alegi la mărimea care trebuie. Când eram mici, noi făceam din orice pânză. Dar acum puteți găsi, uitați, la mărime, deci pe mărimi și pe culori, nu mai contează, dar lățimea contează foarte mult, observați, în funcție de zmeu. Adică dacă faci un zmeu mare, trebuie să fie mai lat. Și o las de la acest zmeu cam de 6 metri și ai făcut coada fără să te mai chinui. Cei care înălțau zmeuri foarte, foarte mari, punea numai din pamblică. De ce? Ca să nu cumva să vii să-i ataci coada sau dobori. Deci trebuie să fie o coadă foarte, foarte bună și foarte rezistentă, fiindcă dacă e din pamblică, tu te-ai dus cu sfoara și ea alunecă așa, fără să pățească nimica. Ori dacă, de exemplu, are noduri, se putea prinde la nod, să înfășura și putea să o dobori ușor. Atenție, banda trebuie să fie din cârpă, nu trebuie să fie din poliester, nu trebuie să fie din plastic, nu trebuie să fie din catifea, nu trebuie să fie elastică, nu trebuie să aibă fire de fier, nu trebuie să fie fibroasă, trebuie să fie foarte, foarte moale, în așa fel, fiindcă el, în momentul când îl joci, ea va veni și va face și va executa după zmeu, exact. Dacă este prea puternică, se va duce într-o direcție greșită zmeu. Deci trebuie să fie neapărat din cârpă moale. Deci dacă nu aveți și nu vreți să folosiți această pamblică, faceți chiar dumneavoastră. Luați orice cârpă, un cercea făceam noi și tăiați în genere la acest zmeu cam 1,5 cm în funcție de zmeu și lățimea, dar și lungimea și în funcție de vânt. Deci e o cârpă și uitați. Faceți dumneavoastră fără nicio problemă. Deci poți să o faci la 1,5 cm. Deci te uiți aici, 1,5 cm și faci. Observați. Va ieși de 2 metri. Dacă folosești un cercel. Și aici legi, legi așa. Va fi deci 2 noduri. Deci așa. Ai legat. Dacă strângi bine, este foarte ok. Nu se va întâmpla nimic. O să tai asta și va fi așa. Nu afectează cu nimic. Sau poți, de exemplu, să mai faci un nod pentru siguranță. Adică mai faci încă un nod aici pentru siguranță.
Observați. Nu afectează cu nimic. Fiindcă noi facem un zmeu să ne jucăm. Deci nu este un zmeu de luptă. Da? La un zmeu de luptă trebuie să fie dintr-o bucată, ca să nu îți prindă coada. Am povestit cum zmeurile mici dobora luându-le de coadă pe cele mari de tot și ei, la un moment dat, au pus, făceau la zmeul lămat, puneau numai pamblică, groasă, mai vă dați seama, așa de lată de 3-4 cm, ca să nu poți să le dobori. Bineînțeles, și ei mai puneau lame, se punea de la gardă cam 1 metru, lamă, și la 5 metri se punea un cârlic. Un băț așa, care venea pe sfoară și când intra aici, nu mai ieșea deloc, deci ți-l lua. Când te prindea acolo, rămâneai fără zmeu. Sau ți-l făcea armonie pe sfoara lui, fiindcă la zmeul mare avea sfoara foarte groasă. Eu nu particip la competițiile lor, deoarece internaționale mă refer, sunt campionate mondiale de luptă, fiindcă ei acolo au o regulă care nu sunt de acord. Deci ei, sfoara, dă o pastă pe ea, vom pune praf de sticlă sau un fel de gută, pune o pastă abrazivă. Deci tu, în momentul când te duci să faci la încurcare să lupți, pur și simplu când ai pus pe sfoara lui, ți-o taie și deci nu e drept. La ei regula este în felul următor. Care rămâne în aer, ăla este câștigător. Nu poți să faci și din sârmă din ce vrei tu. Iar eu nu sunt de acord, eu o să fac un regulament să fie corect, adică să aibă aceea sfoara mea. Nu, poate să aibă și mai groasă, nu contează, poți să o dobori, dar să nu ți-o taie. Adică să fie ceva mai corect. Dar o să facem noi niște competiții care să fie mai corecte, zic eu, și să iasă câștigător cel mai bun zmeurar. Deci pe coadă nu se pune nimica, dacă vrei să faci cerc, coada va face cerc, dacă vrei să vii în picaj, coada va veni și ea în linie dreaptă, deci nu se pune nimic. Ar bate vântul și ar deranja zmeul, așa cum am explicat. Se va duce într-o direcție greșită. Deci nu este bine să pui nimic pe coadă. Urmăriți videoclipurile mele că explic cam totul despre zmeu. Deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.